Am aici o chestie care te ajută efectiv să economisești bani. Costă mai mult, ce într-adevăr, dar după aia își scoate investiția și timp și poți să asculti unde vrei tu. Ia uite. Poți să asculti unde vrei tu. Efectiv te salvează de o grămadă de bani, o grămadă de net și o grămadă de timp aiurea petrecut pe adurile de la YouTube Premium. Și dacă ai YouTube Premium, te costă efectiv mai puțin decât să întreții un de ăsta. 2 milioane și ceva am dat pe el. Da, nu ai aduri, ai memorie de 32 de giga, se merită efectiv. Zici că e un mini telefon. Nu e conectat la internet și la de-astea, ceea ce îl face foarte bun și poți să-l folosești efectiv oriunde.